Salut, sănătos! Bine ați venit pe canalul meu, sau bine ați revenit. Mulțumesc, în primul rând, celor care s-au abonat deja la canalul meu. Numele meu este Marius și sufer de Parkinson. Tot ceea ce spun pe acest canal se referă doar la evenimente trăite de mine și ca urmare a acestora îmi exprim sentimentele și emoțiile trăite atunci când s-au întâmplat evenimentele sau acum când le rememorez. Pentru cei care nu s-au abonat încă la canalul meu, vă rog să vă grăbiți. Nu se știe când o să înceapă să perceapă YouTube bani pentru a te abona la un canal. Este evident o glumă. Dar nu ar fi o glumă dacă v-ați abona. M-ați ajuta în mod indirect să ating pragul necesar pentru ca YouTube să îmi plătească munca depusă cu acest canal, bani cu care să plătesc un tratament experimental contra acestei boli. Parkinson. Nu uitați să activați și clopoțelul pentru a fi anunțat când am mai adăugat un material nou pe canalul meu. Să continuăm povestea și discuțiile, căci aș vrea să-mi spuneți părerea voastră despre ceea ce ascultați sau vedeți aici pe acest canal. Voi răspunde celor care vor avea întrebări în cadrul materialului sau personal în funcție de dorința voastră. În episodul trecut am vorbit despre cum am început să lupt cu boala. Astăzi o să detaliem un pic și pentru aceasta o să încep cu a explica ce am înțeles eu că se întâmplă în organism, mai ales în creier. Creierul utilizează glucoza ca sursă principală de energie pentru a se hrăni. Creierul este cel mai mare consumator de glucoză, zahărul din sânge. Glucoza este un tip de zahăr care provine din alimentele pe care le consumăm, în special carbohidrați. Creierul este foarte dependent de un aport constant de glucoză pentru a funcționa corect, deoarece nu poate stoca energie pe termen lung. De asemenea, oxigenul este esențial pentru metabolismul creierului. Cum face organismul să îi furnizeze constant glucoză, chiar dacă nu mâncăm regulat? Doi hormoni, insulina și glucagonul, mențin nivelul zahărului din sânge, glicemia. Glucagonul previne scăderea zahărului din sânge, în timp ce insulina îl împiedică să crească prea mult. Insulina și glucagonul lucrează împreună, în echilibru, și joacă un rol vital în reglarea nivelului de zahăr din sânge. Când glicemia unei persoane este prea mare, pancreasul secretă mai multă insulină. Când nivelul zahărului din sânge scade, pancreasul eliberează glucagon pentru a-l crește. Acest echilibru furnizează energie suficientă celulelor, inclusiv creierului. Previne în același timp daunele care pot rezulta din nivelul constant ridicat de zahăr din sânge, hiperglicemia. Cum facem glucoza din sânge? După ce mâncați, organismul va transforma alimentele până la stadiul de glucoză, un zahăr simplu care servește ca sursă vitală de energie. Dar nu folosește toată această glucoză în același timp. O parte este transformată în molecule de stocare numite glicogen. Sunt stocate în ficat și în mușchi. Când organismul are nevoie de energie, hormonul numit glucagonul transformă glicogenul, stocat în ficat, înapoi în glucoză. Din ficat intră în sânge. Acolo, insulina îi permite să intre în celule și să furnizeze energie pentru toate funcțiile organismului. În pancreas, diferite tipuri de celule fabrică atât insulina cât și glucagonul. Celulele beta din pancreas eliberează insulină. Celulele alfa din pancreas eliberează glucagon. Celulele corpului au nevoie de glucoză pentru energie, iar insulina permite glucozei, zahărul din sânge, să intre în acele celule. Insulina se duce spre receptorii de insulină de pe celulele din întregul organism și le instruiește să se deschidă și să permită glucozei să treacă din sânge în interiorul acestora. Nivelul scăzut de insulină circulă constant în tot organismul. O creștere a insulinei semnalează ficatului că nivelul de glucoză, alfa, din sânge este de asemenea ridicat. Ficatul ia glucoza din sânge și o transformă în depozit, adică în glicogen. Când nivelul zahărului din sânge, glicemia, scade, hormonul glucagon instruiește ficatul să transforme glicogenul din depozitul propriu înapoi în glucoză, determinând nivelul zahărului din sânge să revină la normal. Ficatul stochează glucoza pentru a alimenta celulele în perioada de scădere a zahărului din sânge. Săriți peste mese? Scade nivelul zahărului din sânge? Scade glicemia?
Acum intervine ficatul, care furnizează glucoză în sânge. Chiar dacă nu mâncați, chiar dacă dormiți, nivelul de glucoză din sânge rămâne constant. Insulina și glucagonul funcționează într-un ciclu. Glucagonul interacționează cu ficatul pentru a crește glicemia, în timp ce insulina reduce zahărul din sânge, ajutând celulele, inclusiv creierul, să folosească glucoza. Nivelurile de zahăr din sânge ale unei persoane variază pe parcursul zilei, dar insulina și glucagonul le mențin într-un interval sănătos. Dacă nu consumi carbohidrați și nivelul de glucoză din sânge scade, corpul tău are mecanisme de rezervă pentru a asigura energia necesară creierului. În astfel de situații, ficatul transformă glicogenul stocat în glucoză și o eliberează în sânge. Dacă rezervele de glicogen sunt epuizate, corpul începe să producă cetone din grăsimi, care pot fi folosite de creier ca sursă alternativă de energie. Acest proces este cunoscut sub numele de cetoză și este adesea asociat cu dietele sărace în carbohidrați, cum ar fi dieta ketogenică. Totuși, este important să menții un echilibru și să consulți un specialist înainte de a face schimbări majore în dietă. Stai un pic, fraza asta nu mi-aparține, ca și multe altele de mai înainte. Totuși, este important să menții un echilibru și să consulți un specialist înainte de a face schimbări majore în dietă. Adică, dacă vrei să cumperi carne de vită în loc de carne de pui, trebuie întâi să treci la un specialist? Este asta o schimbare majoră în dieta ta? Posibil că da sau nu. Unde vreau să ajung cu asta? Am ajuns să depindem de specialiști pentru orice modificări am vrea noi să facem în viața noastră. Eu cred că primul specialist în ceea ce privește corpul tău ești tu. Unii vor spune că nu ai cunoștințele necesare de specialitate ca să iei decizii privind acest aspect, dieta. Serios? Și cam ce cunoștințe îți trebuie ca să poți spune îmi plac ouăle sau nu, îmi place carne de pui sau nu, îmi place varza murată sau nu și așa mai departe. Ai nevoie de studii la nivel de facultate? Sau ai nevoie de un master? Sau de știu eu ce cursuri de specialitate? Dacă da, întreb și eu. Cursurile trebuie urmate la zi, la seral, la distanță, online? Poate nu am 100% dreptate, dar niciun specialist nu-ți poate prescrie o dietă pe care tu nu o vrei. Revenind la dieta pe care o vrei, pentru tine, totul se rezumă la acest verb, a vrea. Și acum revenim la mine. 21 noiembrie 2021. După cum am spus în episodul anterior, am studiat, citit și analizat multe informații, iar în acea zi am trecut la acțiune și am implementat verbul a vrea să producem o schimbare. Ce am făcut? Am făcut curat în dulapurile cu mâncare. Tot ce reprezenta carbohidrați a trecut în niște sacoșe mari pe care le-am donat, tot ce era ambalat și nedesfăcut, restul l-au aterizat în coșul de gunoi. Ce a rămas? Legume, carne, ouă, lapte, fasole, ulei de măsline, cartofi, nu, că au amidon, făină, nu, că are amidon, orez, nu, că are și el amidon, fructe, nu, că au fructoză. Totuși, fără fructe, să rectificăm. Fructe sărace în zahăr, cum ar fi cele necultivate, fructele sălbatice. Cele cultivate sunt majoritatea modificate genetic ca să fie mai productive și mai dulci, mai mult zahăr, adică fructoză. Ca să fie totul clar, am adoptat modelul keto, care nu este doar o dietă, este un mod de viață. Ce înseamnă asta pentru mine? Păi, în primul rând, să încerc să mănânc produse netransformate sau cât mai puțin modificate. Asta conduce de cele mai multe ori la a folosi produse naturale. Și acum apar de fapt problemele. Pentru că vrei produse de calitate, trebuie să plătești. Ok, plătești, dacă ai bani, dar le și găsești? Ca să găsești produse naturale cât mai puțin modificate, trebuie să le cunoști sau să le descoperi. Le descoperi citind etichetele. Producătorii ar trebui să furnizeze informații corecte pe aceste etichete. Sunt produse pe care scrie keto, dar când citești lista cu ingrediente, îți dai seama că nu este acel keto pe care îl vrei tu, ci un keto comercial. O să vorbesc destul de mult despre mâncare, pentru că mâncarea este cea care reglează microbiomul personal, sistemul imunitar. Există magazine specializate în așa zise produse naturale, organice, biologice, care sunt totuși produsele organice. Sunt cele cultivate și procesate fără utilizarea pesticidelor sintetice,
a fertilizatorilor chimici sau a organismelor modificate genetic, OMG-uri. Acestea trebuie să respecte standarde stricte de producție ecologică și să fie certificate de organisme autorizate. Ce sunt atunci produsele biologice? Termenul biologic este adesea folosit interschimbabil cu organic, mai mult în Europa. Organic este termenul preferat și reglementat în America de Nord pentru produsele alimentare ecologice, în timp ce biologic este mai frecvent utilizat în Europa și alte părți ale lumii. Produsele biologice sunt obținute prin metode naturale, fără utilizarea substanțelor chimice sintetice, a pesticidelor artificiale sau a OMG-urilor. Produse naturale sunt cele care nu conțin ingrediente artificiale sau sintetice. Acestea pot include alimente, cosmetice și alte produse care sunt minim procesate și nu conțin aditivi chimici. Certificarea face diferența. Produsele organice și biologice necesită certificare oficială pentru a garanta respectarea standardelor de producție ecologică. Produsele naturale nu necesită neapărat certificare, dar trebuie să fie minim procesate și fără aditivi sintetici. Așa că cititul etichetelor a devenit lectura preferată. Dacă un produs are mai mult de 3 ingrediente scrise pe etichetă, înseamnă că nu este pentru tine. Mai mult, dacă descrierea ingredientelor din produsul respectiv sună a lecție de chimie, sigur nu este pentru tine. Așa am ajuns să descoperim la magazinele pe care le frecventam doar produsele care ne convin. În 2021 și 2022 prețurile erau încă acceptabile. Reușeam să cumpărăm produse direct de la fermă, ca laptele de capră, iaurtul din lapte de oaie, ouă, chefirul. Posibil știți, dacă nu aflați acum, în Canada laptele de vacă este un produs pe care îl poți cumpăra doar din magazine și este pasteurizat și filtrat. Eu am băut lapte direct din țâța vacii, cum s-ar spune. Adică copil fiind, când mă aflam pe lângă o mătușă sau o bunică care mulgea vaca, uneori se întâmpla asta direct pe câmp, luam laptele cald din căleata în care a fost mult. Deci lapte crud nu există la vânzare în Canada și brânza de vaci care se vinde la magazine este o contrafacere nereușită. Conține amidon și alte elemente chimice. Smântâna și brânza de vaci se obțin din laptele nepasteurizat. Smântânirea oalelor era o activitate secretă pe care o făceam când eram la bunica. Bunica nu mai avea vacă, dar aveau vecinii și vara când mergeam la bunici, găseam 2-3 oale cu laptele pus la prins pentru a face smântână. Nu exista ceva mai bun. Chefirul, pe care îl găsim doar la Costco, un magazin unde ca să intri trebuie să ai un card de membru, este produs de o firmă în Ontario, o provincie din Canada care se învecinează cu Quebec la est. Este curat, nu are decât lapte de oaie pasteurizat și atât. Ar fi mare păcat să dispară această firmă din peisajul economic canadian. Au lăsat mulți cu gura uscată după chefir, pentru că, din punctul meu de vedere, este singurul chefir care merită cumpărat din magazine. Cu această ocazie mi-am descoperit talente culinare. Am făcut brânza acasă, din care am făcut prăjituri sau plăcinte. Am aflat și învățat că importantă este calitatea produselor pe care le mănânci și nu cantitatea. În episodul trecut am vorbit despre stresul cronic, o posibilă cauză a bolii. Între 2011 și 2017, timp de 5 ani și 6 luni, am avut 2 locuri de muncă. De la 7:30 la 15:30 lucram la Montreal, într-un centru de apel pentru probleme legate de calculatoare. De la 17 la 21 eram instructor auto în Laval, acolo unde locuiam. Plecam de acasă la ora 6:30 și reveneam la 21:30. Mâncam tot, nu contează ce, pentru că aveam o frică să nu mi se facă foame când sunt cu elevii. Am ajuns la 100 de kilograme. Am reușit pentru o perioadă să revin la o greutate de 80 de kilograme, mâncând doar friptură din carne de vită cu salată de varză. Dar nu am schimbat modul de viață complet. Așa că în 2021 aveam tot cam pe acolo, între 95 și 100 de kilograme. După 21 noiembrie 2021, am făcut primul borș fără cartofi, pe care l-am mâncat fără pâine. Știți ce gust are? Foarte bun. Acum, dar atunci nu prea părea că o să terminăm toată oala.
Suntem făcuți să ne adaptăm, așa că încet, dar sigur am continuat pe drumul ăsta. Am modificat toate rețetele de la mâncarea de bază. Am început să utilizăm doar ulei de măsline și ulei de cocos. Am adăugat în meniul nostru rețete de la Dr. Steeneckberg ca Fat Bomb. Este o ciocolată de casă, dar cu foarte multă grăsime. Este compusă din 250 de grame de unt, 250 de grame de unt de migdale, 50 de grame ulei de cocos, 2 linguri de cacao, vanilie, nuci măcinate, fructe de pădure, 2 linguri de zahăr, dar de zahăr eritriol și un praf de sare. Când îți este foame, te duci la frigider și iei 2 cuburi de ciocolată din asta, te duci la frigider pentru că acolo o ții să nu se topească și dispare foamea. Dimineața, când îți faci cafeaua în cana ta, pui smântână. Ai voie să pui smântână în orice. Keto egal grăsime de calitate cât ești capabil să mănânci. Iar eu v-am spus că eram spaima oalelor cu smântână. Toate sosurile pe care le cumpăram din comerț au fost înlocuite de sosuri făcute acasă. Nu mai mâncam pâine, practic nu mai aveam în casă niciun produs care să conțină făină din grâu. Dar aveam și desert, de la Dr. Berg. Am învățat să fac o tartă care seamănă aproape identic cu pasca. Iar pentru aluat am învățat să-l fac din făină de migdale. Delicios! Deci, soluții sunt. În martie 2022 aveam 68 de kilograme. Dar ce trebuie să vă aduceți aminte este că eu am adoptat keto nu pentru a slăbi. Nici nu m-am gândit la asta când am pornit pe drumul ăsta. Și m-am speriat când am văzut cifrele pe cântar. Nu prea mai era de unde să slăbesc, adică pantalonii aveau nevoie de curea și de un cur. Ca să pot conduce, mi-am cumpărat o pernă din gel pentru a o pune pe scaun. Cu siguranță nu mai făceam baie, doar duș, pentru că nu puteam să stau în fund. Pentru că nu mai aveam. Am cam exagerat, dar neintenționat. Și culmea că mâncam, nu mă privam de mâncare, doar că dispărând carbohidrații, corpul meu se servea din el însuși. Autofagia. Autofagia ajută la eliminarea proteinelor și organitelor deteriorate, reducând riscul de boli neurodegenerative, cum ar fi Parkinson și Alzheimer. Păcat că nu am știut asta acum 15 ani când am aterizat în acest mediu. Dar despre asta și alte lucruri o să vă vorbesc în episoadele viitoare. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Vă doresc sănătate ca să vă puteți ocupa de problemele voastre. Dacă nu ați făcut-o, puteți încă să vă abonați la canalul meu. Vă asigur că mă ajută în îndeplinirea obiectivului final, tratamentul experimental. Pe curând!